Salutare, sunt Marc de la MTB Skills and Bootcamp. Astăzi sunt la Azuga alături de soția mea, Roxana, care în sfârșit poate să dea traseul roșu cap-coadă. Așa că a sosit momentul să îi dau niște sfaturi prețioase pentru a îl da mai fluid. Așadar, am mers de câteva ori în spatele Roxanei, am observat cum merge și am concluzionat că ar ajuta-o dacă ar avea o linie mai înaltă în contrapante, dacă s-ar înclina mai mult odată cu bicicleta pe contrapante. Asta înseamnă că ea trebuie să își poziționeze șoldurile spre ieșirea din contrapantă și trebuie să privească. Și de foarte multe ori, pentru că pe bicicletă noi stăm așa, pentru a putea privi contrapanta, realmente trebuie să facem o extensie, deci chiar trebuie să ridicăm mai mult bărbia decât credem și să venim mai mult cu bărbia, practic cu mandibula căștii, către umărul care intră în viraj. Cei care s-au dat la Azuga știu că în prima parte a traseului roșu sunt destul de multe rădăcini, sunt chiar niște praguri cu rădăcini. Am observat că Roxana are probleme în aceste segmente, în aceste situații, așa că practic ce are ea de făcut, și am să mai fac o filmare separat, chiar la ieșirea din telecabină, este în linii mari cam așa. În primul rând, capul trebuie să rămână stabil. Deci, practic, corpul și bicicleta trebuie să se miște sub corp, dar fără ca asta să-ți afecteze capul și linia privirii. Deci, noi ne mișcăm așa pe bicicletă. Și asta înseamnă că în momentul în care roata față este pe buza pragului sau au unei rădăcini mai mari, noi trebuie să îndoim puțin coatele și să împingem, dar să împingem hotărât și cu forță. În ghidon să împingem roata în jos, practic în mica pantă. Chiar și cele două mini-dropuri cu bușteni se pot lua astfel, deci nu este nevoie să le sari. Iar apoi, și asta este puțin mai greu de făcut, noi trebuie să avem aceeași mișcare și din picioare. Deci, practic, dacă eu plec așa pe marginea unui prag, dintâi trebuie să împing în brațe, îmi țin capul fix, iar apoi extensie genunchi, cu forță, întind picioarele. Vom ține bicicleta lipită de pământ, noi rămânem pe centrul bicicletei și vom observa că trecem fără probleme. Asta ar fi primul nivel de dat pragurile și rădăcinile. Apoi, dacă reușim să descărcăm puțin bicicleta înainte de rădăcini, suspensiile, se descarcă bicicleta, se ușurează, iar mișcarea asta ne va veni mai la îndemână. Și în fine, ultimul aspect, pentru că nici nu vrem să o încărcăm pe Roxana cu sfaturi și informații, este felul în care ea ia virajele. Am observat că ea este rigidă pe bicicletă, rămâne cam blocată aici pe bicicletă, ceea ce pe contrapantă este foarte bine, să te înclini odată cu bicicleta, așa, cotele sus, dar întotdeauna cotul sus, dar pe virajele mai largi. Și am să zic o situație. Când ieși de pe Morcov, știi, da? Și ai un viraj dreapta în care te înscrii forestier. Acolo cred că tot timpul ai impresia că ești trasă înspre râpă, corect? Înspre exterior. Ok. Cum facem ca acest lucru să nu se mai întâmple? Noi trebuie să rotim șoldurile în direcția în care vrem să mergem, iar făcând asta, bazinul, și am să-i spun foarte mult pe decursul acestei filmări, bazinul în stânga, bazinul în dreapta, sunt doar două posibilități. Deci bazinul trebuie să iasă în afara bicicletei. Trebuie să privească, să ducă bărbia, să duci bărbia la umărul drept, să te uiți înspre pod deja. Deci trebuie să cauți cu privirea întotdeauna următorul element. Privirea este foarte importantă, fac o paranteză. Deci bazinul în afară, bărbia la umăr, trunchiul spre viraj și cotul exterior sus. Deci palma să stea mai degrabă, dacă ăsta e manșonul, să stea așa. Ok? Are logică? Deci nu așa, ci așa. Pentru că așa practic și împingi în manșonul exterior. Tu practic răsucești bicicleta odată cu virajul. Și practic dacă forța inerțială, cred că așa îi spune, eu dezbatere pe tema asta, dar nu asta e ideea, forța care te scoate afară din viraj, tu te poți opune cu poziția asta. Este ca și cum ai pune o proptea. Are logică? Deci am viraj încolo, eu vin așa.
cât privești mai departe, cu atât e mai bine. Cu cât privești la următorul element, cu atât vei merge mai fluid și mai safe. Hai să ne dăm. Hai, poziție neutră pe biclă. Ok. Bazinul în stânga, fără să cobor o pedală. Pedalele rămân stabile. Bărbia sus, da? Așa, lasă-te cu greutatea în pedale, da? Să nu pedalezi, practic. Bazinul sus. Așa. Trage șoldul drept, împinge șoldul stâng, da? Bărbia sus. Uite-te la orizont. Bărbia la umărul stâng, șoldul drept în exterior, da? Privește! Greutatea în pedala stângă, cotul stâng sus. Așa, du-te pe sus și acum începe virajul. Bărbia la umărul stâng, deja uită-te în copaci acolo. Așa, în profunzime, bravo! Cotele mai sus. Ce vine după viraj? Ia vezi! O să intru mai pe exterior. Bravo, capul fix. Excelent, asta e un plin prag. Împing. Bărbia la umărul drept. Bazinul ușor în stânga, bravo. Greutate în pedala stângă. Cotul stâng sus. Împing. Împing. Și acum deja pregătești virajul, bărbia la umărul stâng, șoldurile se mută în partea dreaptă. Și acum apeși mai mult în pedala dreaptă, cotul drept sus, pregătești virajul, bravo! Da, deci împingi când roata coboară pragul, o ajuți, îi faci vânt. Super! Cotele mai sus, respiră. Împing! Iar apoi am putea crește și viteza cu mișcarea asta. Bravo, bravo, bravo! Lasă să ruleze, da? Bravo, bravo, bravo! Excelent, excelent, excelent! Am multă frână în față, dar nu e nevoie să tărâm spatele. Uite, eu nu l-am tărât. Bărbia la umărul drept, bravo! Suntem în continuare. Și acum, greutate, e un pic de off-camber, da? Așa, asta ziceam. Împinge în aia. Pam! Împing! Împing! Împing, împing! Ghidon, pedale. Asta a fost un pic cam sus, dar merge dat, în extremis, că e normal să ne fie frică să sărim la început. Super, respiră, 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 e foarte bine până acum. Aia. Trag, împing. Aici relaxează-te, nu sări, nu mă interesează. Momentan. Bărbia la umărul stâng, șezutul în dreapta. Așa, ai simțit cum am întors? Ca un tirbușon. Du-te pe sus pe acolo, că e ca o contrapantă, așa. Și du-te în următoarea contrapantă. Bravo! Du-te larg. Super, deci prima parte am făcut-o.
Înainte, da? Împinge în ghidon, împinge în pedale. Așa. Deja te uiți pe ieșire, pe ieșire, pe ieșire. Bravo, te-ai dus pe sus, super. Nu nimic, nu nimic. Te uiți în ieșire. Frânezi aici, până în contrapantă. Până în contrapantă, bărbia la umărul stâng, șoldurile răsucite înspre ieșirea din contrapantă. Uite, mergem bine, mergem bine, mergem bine. Și aici pregătești frânare, că știi că vine un pic de... și aici, cotul stâng sus, bazinul în stânga și acum am schimbat bazinul în dreapta, deja mă uit ce vine după copacii ăia. Și pregătește privirea în stânga, pentru că aici e foarte ușor, dacă ne uităm în jos, ajungem în jos. N-ai nevoie de frâne. Șoldurile răsucite spre dreapta. Așa. Exagerat te-ai înclinat, că nu aveam așa viteză, dar îți reglezi aici viteza, bărbia la umărul stâng, absorb și apoi împingi. Gata, deja te uiți în stânga. Bravo! Pregătești virajul de dreapta. Te uiți, frânezi, întorci. Aici am lărgit. Vezi că o să vină cineva să facem loc sau nu știu. Mergi, mergi, mergi. Că s-a oprit. Bărbia la umărul drept, răsucește șoldul în dreapta. Bun. Bărbia la umărul stâng din timp, lasă frânele și aici împing în pedale ca să ieși din contrapantă. Bărbia la umărul drept, foarte bine. Trage, împinge. Excelent. Vezi, aici chiar e nevoie să lucrezi așa de amplu cu picioarele. Du-te ușor pe stânga ca să eviți break bump-urile. Asta se poate ocoli. Pregătești bazinul în partea dreaptă puțin, apoi în partea stângă. Foarte bine, te-ai dus sus, te-ai folosit de contrapantă. Am ajuns la Morcov. Mai sunt câteva mici praguri. Pe acolo e un pic mai greu, de fapt. Super, super. Foarte bine. Excelent, frâna față conduce, poți frâna tare pe pod. Și aici pregătești șoldurile în exteriorul bicicletei în partea stângă, împingi în manșonul stâng, bravo! Iar aici șoldurile în dreapta. Super! Bravo! A mers fluid, fără incidente, nu ne-am dat jos de pe bicicletă, asta interesează în prima fază. Și aici folosesc asta. Exact, noi lucrăm în toate aceste denivelări din coate și genunchi. Cel mai simplu loc cu putință în care putem observa șablonul tehnic pe care l-am aplicat pe praguri este chiar acesta. Pe neutră, ca să întind brațele și picioarele din tâi trebuie să fie puțin îndoite. Se apropie roata de marginea pragului. Am îndoit coatele, am îndoit ușor genunchii, m-am dus puțin pe fața bicicletei, țin capul fix. Împing, dacă sunt genunchii îndoiți, împing. Iar acum să fac pe bicicletă fără a deranja bine nimeni. Deci, oriunde se poate găsi o astfel de bordură,
înainte de a veni la munte se poate exersa în oraș. Foarte important este ca și capul să rămână fix. Deci pentru asta trebuie să stăm puțin mai sus cu vârvia decât am stat în mod normal. Tot ce am făcut pe traseu a fost această tehnică pe rădăcini. Bineînțeles, când sunt mai multe rădăcini, puțin lucrurile se complică, dar o să ajungem și acolo. Mulțumesc pentru că ai urmărit acest clip.